primul centru de sprijin pentru copiii români și ucraineni defavorizați inaugurat în București. Primăria Capitalei, Centrul Step by Step pentru Educație și Dezvoltare Profesională și UNICEF România au realizat centrul Play Learning and Parenting Primo Hub, care vine în ajutorul copiilor și părinților români și ucraineni aflați în situații dificile. Serviciile educaționale oferite aici urmăresc dezvoltarea armonioasă a copiilor cu vârste cuprinse între 0 și 6 ani. Încercăm să integrăm atât copilul cât și familia în mediu înconjurător și să creăm un sistem de educație modern. Este un loc în care copiii aflați în situații de vulnerabilitate se simt bineveniți, se simt iubiți și au parte de experiențe de învățare, pentru că este foarte bine cunoscut faptul că la această vârstă învățarea se produce prin joc și ca rezultat al interacțiunilor cu ceilalți adulți. This is a play, learning and parenting center, a daycare center for children, especially refugee children, Ukrainian children, but also I understand that we also have some children from the local community, which is great. Prin parteneriatul cu centrul Step by Step și profesorii primesc suportul necesar implementării de noi metode moderne de educație eficientă a copiilor cu vârste fragede.